conferința de presă de astăzi, în conferință am vreau să abordez 3 probleme și aș începe cu insistențele actualului interimar de la primărie Făgădău, de anume de a ne scoate la muncă patriotică. Văd că nu se potolește și nu înțelege că am depășit nivelul de comunism, cu toate că e un băiat tânăr și aveam pretenții de la el, și nu înțelege că în momentul în care cerți un copil, mai întâi trebuie să-i spui cum să facă. Deci nu poți să cerți un copil că aruncă o hârtie pe jos, mai întâi îi spui că nu trebuie să arunci hârtii pe jos și că uite ce frumos este să fie curat, și abia după aceea poți să-i aplici o corecție. Cam asta face Făgădăul la această dată. Ne ceartă și ne scoate la muncă, dar nu este în stare să ne arate cum ar trebui să arate orașul. Eu personal am încercat la un moment dat să trag un semnal de alarmă în acest sens și am trimis o scrisoare când a avut prima întâlnire cu asociațiile de locatari, în care i-am atras atenția că nu este normal să scoată lumea în stradă la muncă patriotică, atâta timp cât firmele de casă ale grupării Mazăre Constantinescu, din care face și el parte, și Făgădău, să nu ne înlocurim această afirmație, să-și primească bani de la bugetul primăriei. Nu e normal că atâta timp cât firma Pomaconst, firma de casă a primarului, nu îngrijește spațiile verzi, să fiu eu pus cetățean sau asociație de locatari să îngrijesc un spațiu verde. Ba mai mult decât atât, să fiu sancționat pentru că nu am ieșit să fac această muncă patriotică. Avem contracte ale acestor firme cu primăria. Sunt aceste firme plătite de la bugetul statului, de la bugetul local, și mi se pare normal ca mai întâi aceste firme să arate cum trebuie făcut un lucru, de să facă acest spațiu verde, așa cum și l-ar dori, poate, domnul Făgădău a văzut în poze sau în filme, și abia după aceea să fie sancționat ca cetățean dacă nu sunt în stare să-l întrețin. Același lucru pot spune și despre firma Polaris. Am avut o conferință trecută și am spus care este motivul pentru care Făgădău nu vrea să rezile acest contract. Între timp, au făcut acea joacă de ochii lumii și de ochii noastre ai presei, prin care a pierdut un proces primăria, spunând că nu mai poate să rezilieze acel contract, că a pierdut acest un proces greșit. Este o aberație juridică pe care a încercat-o primăria în proces cu această firmă, ca să poată să iasă în spațiu public să spună că nu poate rezilia acest contract. Lucrurile sunt simple. Făgădău trebuie să urmărească la firmele care le-am menționat mai devreme, și la cea care face curățenie, și la cea care trebuie să întrețină spațiile verzi, îndeplinirea obligațiilor contractuale. Trebuie să aplice un principiu pe care îl recomand. Pe hoț să nu lasă fure și pe leneș să nu lasă stea. Dacă și-ar trimite inspectorii primăriei să vadă dacă spațiile verzi pentru care firma Pomaconst are contract să le întrețină și o să vadă că nu sunt întreținute, este cel mai simplu motiv de a rezilia acest contract cu Pomaconst. Și să urmărești dacă, într-adevăr, clauzele care sunt prinse în contract se regăsesc în realitate. O să vedeți că va spune în spațiu public că a încercat să vadă dacă poate să rezilieze acel contract cu Polaris și că a pierdut procesul. Greșit. De profesie sunt jurist. El trebuia să ceară rezilierea contractului. Nu să întrebe dacă poate să rezilieze contractul. Deci mi se pare o măsură și o acțiune aberantă a unui tânăr de a scoate lumea la muncă patriotică, aplicându-le sancțiuni. Îmi doresc să mergem pe puterea exemplului. Mai întâi să-și pună firmele care sub din banul public și nu-și îndeplinesc obligațiile contractuale la treabă și abia după aceea să fie sancționați cetățenii Constanței dacă nu vor întreține sau nu vor gospodări orașul cum trebuie. Această campanie de curățire a orașului, care la un moment dat am crezut că se oprească, pentru că și noastră media ați avut poziții foarte dure împotriva acestei acțiuni, dar văd că se insistă pe ea. Închid ochii și îl văd pe Mazăre când a luat puterea, în 2001, când era agățat, dacă vă aduceți aminte, și umbla cu să pune strilația la treabă, sau nu știu ce, avea un slogan de genul ăsta și era căpățat pe blocul. Deci mi se pare un deja vu. Dovedește încă o dată că faptul că Făgădău este omul lui Mazăre tras la indigo. Mazăre cu Constantinescu și uitați și
similar. Poza făcută de Făgădău la această dată sunt aproape identice. E același acțiune. Să avem un Făgădău, un fel de mazăre reload. Referitor la al doilea subiect pe care tot am încercat să nu-l abordez, nu stau să mă plâng și nu sunt genul care să plângă și își duce... Mi-am dus totdeauna bătăliile pe care le-am avut singur. Nu am fost nevoie să mă plâng, că uite ce mi se întâmplă. Dar cred eu că această grupare, Mazăre și Nicușor și Făgădău, cred că lucrurile merg prea departe. Și o să vă dau niște exemple. Nu vreau altceva decât să fiu tratat la fel cu ca ceilalți cetățeni, ca să mă înțelegeți care e obiectivul meu și de cum să mă plâng. Dar o să încep cu o chestie care mie mi se pare, scuzați-mi termenul, mizerabilă din ceea ce privește pe Nicușor Constantinescu și bineînțeles că mă face de capul lui. Știți foarte bine că am avut foarte multe procese în care m-am judecat când eram prefect, în care eram acuzat că am fraudat alegerile în 2009. Toate aceste procese, mi s-a făcut Nicușor Constantinescu plângere penală toată această perioadă. Ne-am judecat, am câștigat, s-a dovedit că nu am avut nicio fel de implicare în calitate de prefect. La un moment dat, am făcut o acțiune pe instanță prin care am cerut că am considerat că mă calumniază și că ar trebui să oprească. M-am judecat cu Nicușor Constantinescu și după ce n-am mai fost prefect, m-am trezit cu cheltuieli de judecată de vreo 70 de milioane de lei vechi ale domnului avocat al Nicușor Constantinescu și care a mers mai departe, blocându-mi contul în care primesc bani pentru întreținerea copiilor. Nu poate să spună că nu cunoștea. Mi se pare o mizerie de nedescris. Chiar să se preteze până într-acolo. Vreau să vă spun că banca la acea dată îi face precizare și îi spune să nu facă acest lucru, pentru că există articol de lege în cod de procedură în care spune alocațiile de stat și indemnizațiile copiilor nu pot fi urmărite pentru niciun fel de datorie. Oare chiar în halul ăsta sărăcin Nicușor Constantinescu de are nevoie de banii copiilor lui Palas? Nu s-a îndreptat cu bani ca să-mi blocheze contul. Da. Avocatul Nicușor Constantinescu. Eram o problemă că să mergem mai departe și că e foarte bine această procedură. Dar, repet, nu trebuie blocate conturile copiilor. Asta este problema mea. Nu s-a finalizat procedura. Ba da, s-a finalizat. Deci el a identificat expres contul ăsta. Exact, contul ăsta. Lucru pe care, iar banca îi spune la un moment dat. Aceasta este întâmpinarea băncii, care îi face precizarea și îi spune, domnule, acesta nu puteți să blocați contul ăsta, pentru că sunt alocațiile copiilor. Iar acesta pune secretul și la ora aceasta, conturile copiilor sunt blocate și nu pot fi luate alocații, nu pot să preiau alocațiile. Repet, în halul ăsta a sărăcit Nicușor Constantinescu de a nevoie de banii copiilor lui Palas. Eu nu comentez esența procesului. Eu comentez faptul că în momentul în care i s-a pus acest act avocatului în instanță, el trebuia să spună, domnule, acest cont, pentru că desfășoară, se derulează bani privind alocația copiilor, eu pot să blochez alte conturi. Să nu insist să blochez pe acesta. Asta am încercat să vă spun. Păi și de ce nu-i dați bani? Păi nu, să dau banii. Deci eu încep să dau banii, dar fără să fie neapărat necesară blocarea acestor conturi. Asta am ce să zic. Dar insistențele de a bloca inclusiv banii copilului mi se pare o mujicie de nedescris. Al doilea caz de bătălie politică în care se implică instituțiile statului se referă la protecția mediului, la, cum îl cheamă cel de la Râșnovean. Conflictele mele cu Râșnovean o să știu din timpul campaniei. Se știe că este omul de casă al lui Făgădău și că a fost angajat la primărie Constanța. Filmele părinților mei s-au trezit cu amendă pentru o faptă, să zicem, acțiune, pentru care ar trebui amendat orice cetățean care are o centrală pe combustibil acasă. Sunt singurul care a primit această amendă. Deci am fost amendat, părinții mei se ocupă de agricultură, am fost amendat pentru faptul că nu am autorizație să țin combustibil în curte.
Nu că nu sunt condiții de ținere a combustibilului. Deci, ca să poți să ții combustibil în containere care îndeplinesc condițiile de mediu și pentru care am aviz de mediu, au găsit, abia acum, după 20 și ceva de ani, că am nevoie de autorizație să pot să țin combustibil. Deci nimeni n-a primit amendă în județ pe segmentul ăsta. Lucru confirmat de inspectorii de la Direcția Generală de Mediu. Deci, în această situație se regăsesc toți, inclusiv agenții agricoli, inclusiv cetățenii care își desfășoară, care au centrală pe combustibil în curte și au un ghium de motorină într-un colț. Trebuie să aibă autorizație de depozitare. Mi se pare o măsură aberantă. Eu nu vreau altceva. Dacă mi-a aplicat această corecție mie, pe care m-am supus, am plătit-o, 300 de milioane vechi, am achitat-o, m-am conformat măsurilor dispuse în procesul verbal. Nu vreau să credeți că nu m-am conformat ce spune. Că știți cum sunt. Așa spune legea, așa fac. Dar nu se poate să măsori unități diferite de măsură pe palaz, pentru că și-a anunțat candidatura și este incomod, și societățile lor care desfășoară activități agricole și sunt convins că le știe, să nu primească nici măcar un avertisment pentru aceeași faptă. Și tot referitor la această unitate de măsură, că nu se măsoară lucrurile în mod corespunzător în ceea ce mă privește pe mine și toate aceste lucruri le au ca o presiune la adresa subsenatului, face parte și următorul subiect. Am venit o adresă de la Autoritatea Electorală Permanentă, prin care mi se cere, o să fac un rezumat, să prezint contractele și facturile pentru realizarea afișelor de pe geam. Ceea ce era corect. Și mi se pare normal. M-am conformat. Și toate actele care mi s-au cerut de către autoritate, le-am prezentat. Le voi trimite la București, mâine. Contractul, factura și dovada faptului că s-au primit bani în toată această perioadă, cu dovezile de extras de cont. Pe partid. Deci sunt în regulă. Dar nu o să trimit doar răspunsul la această scrisoare la București. Pentru că mi se place, exact cum am spus mai devreme, să măsurăm cu aceeași unitate de măsură, la București voi trimite și o sesizare în ceea ce privește pe Făgădău. Să fie verificat și el, exact cum sunt și eu. Și am să vă explic de ce. Toți ați primit, și eu la fel și aproape ca dumneavoastră, 200.000 de oameni din Constanța, au primit această scrisoare. Acasă. Îl aspir. Da? Pentru prima pagină nimic împotrivă. Pentru că îți spune exact cum trebuie să calculezi impozitul și toate cele. Nici pentru a doua n-aș avea, că își prezintă doar realizările, în care spune ce a făcut el. Dar oameni buni, a treia hârtie e campanie electorală. Sunt realizări pe 2016. Rugămintea mea este să nu mai închideți ochii, pentru că așa cum eu sau orice candidat la primărie care își face campanie este obligat să prezinte, conform legii finanțării partidelor politice, de unde provin banii și care sunt sursele de finanțare și să prezinte contract, să prezinte factura, să prezinte borderoul de evidență privind banii de care beneficiază partidul sau candidatul, mi se pare firesc ca și domnul interimar Făgădău să facă același lucru. Deci, toată presa și toți au căzut în această capcană. Și anume au zis, domnule, dar ce a făcut? S-a folosit sau a trimis în același plic să nu aibă cheltuială și cealaltă hârtiuță. Da. Dar avem două probleme. Aici avem un mandat care se termină un mandat, iar acesta este campania electorală. Indiferent cât de subiectiv ar încerca un media să fie. În legea finanțării partidelor politice care a apărut, sau dacă nu știu dacă a fost la un moment dat publicată în 2015, spune foarte clar, este interzisă folosirea resurselor financiare, umane și tehnice aparținând instituțiilor publice, regiilor autonome, companiilor naționale, ori în care sunt acționari, unități administrative teritoriale, pentru sprijinirea activității partidelor politice sau campanii electorale acestora. Oameni care primesc această hârtie, puneți numai la un leu scrisoarea pe care ar trebui să o plătească Făgădău
ca să-și trimită această hârtie recomandată și ajunge la 200.000 de euro, de 200.000 de lei. Adică vreo 2 miliarde vechi. Deci cam ăsta e prejudiciul pe care l-a fentat Făgădău prin bugetul local, prin serviciul SPIT, și a încercat să se folosească de acest serviciu pentru a nu pune cheltuială pe partid. Lucrurile sunt grave privind această hârtiuță. Nimeni n-a realizat acest lucru și toți am văzut că oamenii politici au ieșit, a trimis și el o hârtie. Nu sunt lucrurile chiar așa de simple. Sunt lucruri juridice pe care dacă le colaborăm cu ceea ce v-am arătat puțin mai devreme, din legea finanțării partidelor politice, ne îndreptăm spre infracțiune. Deci, răspunsul meu pentru autoritatea electorală permanentă va avea la bază o sesizare prin care voi cere să fie verificat cum s-au cheltuit acești bani din bugetul public pentru campania electorală a lui Făgădău. Dacă, într-adevăr, poate PSD-ul a subvenționat această cheltuială din bugetul propriu și, într-adevăr, atunci, cu justificările de rigoare, 50.000 de euro la ora aceasta pentru PSD probabil nu-i mult, nu va fi niciun fel de problemă. Dar așa cum am fost verificat eu, vreau să fie verificat și candidatul PSD-ului. Pentru că așa este corect. Nu cred că la Constanța poate fi măsurată cu altă unitate de măsură. Și am să mă ocup în mod special de acest lucru. Așa cum am primit hârtie eu, să primească și eu. Pentru că așa e corect. Deci nu voi merge anonim, cum a fost făcută această sesizare. Eu voi face, că probabil este făcută la sesizare. Eu voi semna această sesizare. Voi avea curajul să semnez împotriva lui. Pentru că autoritatea electorală permanentă trebuie să fie la fel pentru toți candidații. Deci eu am să înloc colegii, inclusiv să fac o interpelare. Dacă, de adevăr, nu va avea reacții și vă spune că nu e competența lor.